o să vă arăt cum îmi fac eu skin-ul pe Roblox Brookhaven. Așa, bun. Așa, să sperăm că o să fie ok. Hai că o să vă arăt câteva skin. O să vă arăt skin-urile mele. O să merg în în locul... Așa, bun, o să merg în locul liniștitor, care mereu merg unde trebuie să fac skin-urile. Deci, iar trebuie să apăs și să apăs pe chestia asta de 100 de ori. Așa, bun. Apăs pe butonul ăsta ca să nu intre nimeni peste mine. Așa. Așa, perfect. Acum mai pasez, nu mai poate să intre nimeni dacă nu știe. Așa, bun. Asta este skin-ul meu în roșu. Asta este al doilea skin. Al treilea skin. Al patrulea skin. Al cincilea skin. Și al șaselea skin. Să-mi scrieți în coment. Deci, avem până acum roșu, albastru, roz, verde, gri și portocaliu. Și acum cred că o să fac altă culoare. O să fac... mă gândesc. Pe care să fac? Ce culoare să fac? Cred că o să fac culoarea... Încă nu știu. Cred că... Mov, hai că fac... nici nu știu cum se scrie. Mov în engleză. Oh my gosh. Nu știu cum se scrie. Atunci hai că fac pe culoarea alb. Că știu cum se scrie alb. Așa. Abați. Ce abați? White, bă. Ok, bun. Acum o să șterg astea. Genele trebuie să le șterg, da, uai. Da, odată și nu mai... Sau hai cu bine că șterg și genele. Așa, bun. Și acum... O să ne facem un skin white. E frică. De ce va ieși? Hai să vedem împreună ce va ieși. Ok, bun. Cred că o să scriu așa. Wait. Atâtea de la hair. Hai bine că iau pe asta. Oh my god, e bună. E cute rău. Da, nu o să întreb. O să iau de aici. Paver. Așa, bun. Niște gene.
O să le iau pe astea. Acum merg aici și scriu iar white. Așa. O, deci i-a dat oribil. Dar hai să vedem ce pot lua de aici. Wow! What is this? Da, nu mai dau nimic. Da, nu mai dau nimic. Ok, o să merg aici la tricouri și o să scriu cred că o să-l iau pe ăsta. Da, este unul. Așa scriu aici. Ăsta este bun. Bun. După aceea merg aici și scriu tot white. Nu te cred că are white. Nu are. Ok, o să merg aici. O să scriu white. Eu parcă văzusem ceva white. Uite. Pe care să o iau de aici. Cred că o să iau pe asta. Sau asta. După asta. Acum mergem aici. Și... Nu. Pe ăștia. Perfect. Și am găsit. Acum salvez. Și avem skin-ul. În fine. Ieșim de aici. Închidem asta. Sorry. Bun. Ce pot face? Și mi-am făcut skin-ul white. Ce Dumnezeu vrea ăsta. Iar hai să ne facem un pic pink. Da, deci, în regulă, cam asta a fost. Deci, stați să încheiem cu skin-ul care l-am făcut. Goodbye!